Simona Caba, o tânără din România, slujește ca și misionară în biserica din Masanza, localitate în mijlocul junglei. Biserica este formată în majoritate de femei, tineri și copii. Să ne rugăm pentru o revelație a voii lui Dumnezeu în comunitățile tribale, care să producă o schimbare radicală pentru Isus, pentru evangelizarea musulmanilor și pentru protecție în călătoriile pe care le face în zonele izolate și îndepărtate.